Să vă auzim cât de tare. Să nu ne răzvrătești și pe noi. Popor mereu înălit. Vai amărâtii mele nații, porniți pe japcă și sacoa, s-au dat în petec îmbuibații și încărecară peste ea. Reduc din pensii și salarii, se îmbulzesc la chilipiruri și pun în funcții cocalarii să strângă fel și fel de biruri. Că dacă la haznaua țării se strânge chiarul mai puzel, au aș plăti colindătorii ce l-au ales pe cel mai cel. Plecare încălecat vreodată pe cupa tristului popor, ne dăm o rânduită gloată de pe din spate cupători. Ce scriu și strigă, vai gregarii, mergeți la taica sasariei, sasailă, să vă dea bani pentru că salarii și pensii și în pensii să vă pună pilă. La Dumnezeu națiunii ce-a poruncit să vă mulțiți, dar nici nu s-a gândit că unii o să mai vreți să și trăiți. Prea multă lume întinde mâna și se omoară să trăiască. S-a terminat popor smântâna în brânzăria românească. Ajunge, dar v-ați luat chenzina și nu mai bâșbuiți prin ceață. Vă așteaptă cel de sus cu cina, înceapă poiană cu verdeață. Vai voi, vouă, zmei de pe orișcă, nu mai e mult de așteptat. Și o-mi pune dracii la morișcă să vă poftim la scărmănat, că prea v-ați dedulcit la rele și v-ați dedat la mâșăvii, furând averea țării mele, ca să adunați voi bogății. În colonarea națiune, luați și dracii vă cu voi, comanda-i scurtă, hai și-o-mi pune de cel mai paștic tărăvoi. Și tot ce înseamnă guvernare, să întâmpinăm cu un scurt boicot, să-i dăm lui Băse cel mai tare cu bocurețul peste vot. Într-o campanie zdorită cu un fulger scurt electoral, fără răgaz de a strânge mită, e timpul nație pe val.